Bună băieți! Bună fete! Bine v-am regăsit la un nou episod din cariera cu Barcelona. Astăzi vrem să facem miracole. Nu mai avem pe nimeni accidentat din câte mi-aduc aminte din episodul trecut. Aici îl avem pe Pedri care trebuie să ia locul lui. Și Roberto, asta e echipa în momentul actual. Da, suntem pe primul loc. Nu avem nicio înfrângere în campionat, 3 galuri. Bă, nu-i rău. Mergi cu... să dau sim. Hai să vedem ce facem cu ei. Lionel deschide scorul. Messi. E bine, 1-0. Clasic Barcelona. Bun, hai să vedem noi aici ceva. Barcelona. A crescut Marquinhos. Vezi că e bine. Vreau să văd ce. 20 de goluri a marcat. Real Betis, bă. Sincer nu mă interesează meciul. Ne luăm bătaie. Ne scoate Agüero acolo. Primul, al patrulea egal. Ok. Mergi cu Porto. Ia să vedem cum stăm în grupă. Avem 4 meciuri, bă, trebuie să batem Porto astăzi. Văd că are 6 puncte Porto, noi cu cea mai bună echipă în teren. Pasă bună, ajunge, are De Jong, ajunge, driblează De Jong. Trage De Jong în blocaj. Lovește din nou, poți să-l vezi din nou. Trage De Jong. Oricum era ori la tău din partea lui Frenkie. O primă ocazie de lui Frenkie De Jong. Iată că ne găsim în etapa 5-a din grupa Champions League. Atenție aici, Memphis. Dembele, poate trage Dembele, dar mai bine îmi trăgea. Messi, gol, Messi. 0-1, ia că trebuie să-i batem, să facem 11 puncte și ultimul parcă e cel mai ușor acolo să-i dau sim. Nu știu dacă să iau Champions League-ul din primul sezon, e greu să iei din primul sezon, așa că fără prin mare priză. Aurelian va intra la loc de Fati chiar nu crește, nu știu ce cu el, se tot accentează că a realizat un tânăr talent. Bun, așa, intră și Agüero în loc de ăsta, mai neordini și Pedri, că e obosit. Încă o ocazie pentru minutul 61, atenție aici la Jordi Alba, centrează Alba, dar n-a fost o centrare prea wow. Bă, 1-0, important pentru să nu ne dea gol acum, pe final. Zicem de atac și atacăm noi. Trage Agüero cu torpilă. Nicio șansă pentru portarul lui Porto. 2-0. Asigurăm victoria. Da, victoria astăzi. 2-0 cu Porto. Ia că e un meci bun. Opa, am dat din greșeală pauză. Ia să vedem. Niciun atac. Posese 50-50. Slavia Praga. Avem 11 puncte. Inter poate să se ducă în Europa League. Asta ar fi interesant să se ducă în meci cu Getafe, simulăm încă un meci, hai să vedem Getafe, pune probleme la Barcelona și da, a pus probleme, încă un egal. Real Madrid se apropie de noi, Valencia, încă un meci puternic, jucăm cu Valencia, meci puternic. Echipă bună Valencia. Foarte bine aici, Ferran, cel care are un șut cu Ferran, barba lui Ferran Torres. Pedri, Ousmane Dembele poate centra la Messi. Nu, ce gol! Ousmane Dembele. Excelent de aplaudat Dembele, cel mai bun fotbalist francez. Care la viteza lui. Atenție aici, pasă, bară și Gigio Donnarumma, ce transfer. Ocazie pentru noi iarăși. Asta e Messi, clar. Messi. Hai, pafla. Messi, 2-0. Hai că bine, 2-0. Pasă bună. Ia Pedri, centrare. Mergi cu spatele la poartă. Încearcă să-ți găsească un cular. Schimbă la Dembele. Trage Dembele, dar n-a fost un șut strălucitor din partea lui Ousmane Dembele. Nici nu știu al câtelea episod îi, oricum voi vedeți al câtelea episod îi. Sper să nu aibă foarte multe episoadele astea, adică în sensul, bă, să nu dureze foarte mult. A crescut și Pedri și ăsta, tot scop. Hai să bag și pe Sergi Robert. Nu, hai că bag pe ăsta și ridic pe De Jong care a ajuns la 88, portarul nostru e ok. Hai să-l odihni și pe Messi meciul ăsta. Ok. Zicem de schimbări, am adus aminte, hai și să mai băgăm și pe Depay. Dembele are plus 1 și el. Opa, Valencia pare periculos după schimbările noastre. Perfect aici. Bravo, Araujo.
Între cei mai buni fundași ai noștri. Acolo mai este și Marquinhos. Va fi un episod de vreo 22 de minute. Va fi un episod mai lung. Vreau să ies din grupele Champions League și să joc primele 2 meciuri din 16-mile Champions League. Vine șutul, da, din nou Fabian. Mă, ce portar avem, băiatul. Atacă din nou Sevilla. S-a dus bine asta, s-a dus bine, dar din nou prea zeu, bă. Araujo. Trec cu 2-0. Ți s-a oferit o nouă muncă. Nu, mulțumesc, șefule. Rămân la Barcelona. Mergi cu Athletic Bilbao. 5 minute de-abia. Hai să vedem pe celălalt Athletic Bilbao. Aoleu, loc 8. Eu zic că-i bate pe ăștia. Athletic Bilbao. Ne pune probleme, văd. Nu dăm gol. Wow, încă un 0-0. Real Madrid se apropie iarăși. Ultimul meci din grupe. Fiind cu Slavia Praga, ar să fie un meci ușor, iată că nu chiar, Aguero 1-0, numai 8 se bate destul de ușor. Și da, Sevilla, hai să intrăm și la grup. Ne duce la grupa Manchester City cu Real Madrid, asta da grupă. Zenit produce miracolul, o scoate pe Juve, o duce în Europa League, Manchester United, Bayern München, Benfica. Manchester United cu mama i-au bătut de 2 ori, bă băiatul, o singură egal, cred că a fost cu cu Bayern a fost un egal și o victorie, ok. Următorul, Sevilla în Europa League, nu mă miră, grupa noastră, intră în Europa League, Liverpool, Lille, Sevilla, PSG, Milan, ok, Dortmund, Atletico, aici mă așteptam, ok. Încă nu s-a tras la sorți, nu știu că se va trage la sorți, meci cu Rayo Vallecano, meci ușor, eu zic că trebuie să câștigă meciul ăsta. Hai frate, că n-am mai marcat. Bă, da, nu mai marcat. Mamă, de bătea la. Wow, dar bătura aia Vallecano, că sunt la noi. Uai. Adea, hai, bravo, bă, Ferran Torres. Încă un meci cu Sevilla. Hai, bă, să simulez meci cu Sevilla, nu mai interesează meciul ăsta. 2-0. 3-1, 3-2, meci greu, aparent. Bă, dacă se trage la sorți, ai meci cu Alaves, încă un meci ușor, hai cu victoria. Apare meciurile ușoare, nu sunt ușoare la noi. Deci am observat chestia asta, meciurile ușoare nu sunt chiar așa ușoare. Am dat play match. Nu, hai că știu. Pauza sună, devine periculoasă. Dribbling bun, centrala e bună. Vine șutul, nu? Tentează de șut, ok. Vezi că n-avem prea multe ocazii, asta nu-i bine, înseamnă că n-avem ce ne trebuie să construim atacuri. Minge bună, e clar gol aici, o să dau din la power shot, e gol, Lionel Messi 1-0 cu Sasuna, bă, trebuie să avem 3-0 cu ăștia. Am mai și meciul pe ăsta, să intre și ăsta, în loc de bă, dar nu mai crești, mă, ne joci Fati, nu crește, crește mai bine, uite ăsta. Pedri a ajuns, Dembele, se duce bine iarăși. Mamă, uite, schimbarea, cred că o să schimb chiar și pe Dembele meciul ăsta. Cine? Aoleu, Marquinhos, s-a rupt Marquinhos, wow, să-mi bat piciorul. Nu știu că s-a rupt, asta mi-a dat până peste cap, aoleu, Marquinhos, cât ai rupt? Cât ai rupt gigelule? Hai să vedem, încă ocazie pentru noi, din nou Messi, încă un gol, dubla lui Messi ne salvează azi. Și încă ocazie, lovitura liberă, Dembele! Hat-trick? Nu, am dat bară cu el. În final a fost mai periculos, final de meci. Dacă scuze zicea 19 gol, Messi, Benzema 12 goluri, ok. 3 săptămâni, am văzut cu ce am picat. Frate, cu cine am picat. Aoleu, atât am de zis. Cel mai proastă echipă cu care puteam să pic. Villarreal în cupă, Messi scrie și... Da, uite, o victorie bună. Meci cu Mallorca, echipă bună din câte știu în campionat. Iată, fii atent că fac egal cu ăștia. Nu, Dembele. Mamă, sunt 11 puncte diferență. Meci cu... Iar am dat play match. Doamne. Măcar, hai să dăm goluri.
trag cu mamă, Dembele, dar rost să-și pe lovitul libere, frate. A doua lovitul liber care poți să dai peste zid. Cine ăsta? Fati! E Fati cu centrarea, Fati! Messi! Mamă, cât două ocazii deja. Elche are și ea posibilitatea de a marca și o poziție destul de bună. Și ne luăm gol de la Elche. Din Joan Lazaro sau Lozano. 1-0 Elche cu noi. Fiate că ne-au bătaie de la Elche. Bro, ne-au bătaie de la Elche. Bro, what the fuck, că ne-au bătaie de la Elche. Nici chiar așa am ajuns. Frankie vrea să scoată pe portar din poartă. O face Frankie de Jong. Se duce Frankie de Jong până poartă cu mingea de Jong. Tată. Așa ar fi arătat faza lui de Jong. Ba. Ce golasul de Frankie de Jong. A driblat tot. Joan Lorzeno, băgăm ești picior. 2-3 schimbări la pauză. Că vine meciul de meci. Mamă, fii atent că el ce mai are ocazie. Și nu e ocazie rea, mi-a făcut toată echipa trage, dar noroc că am purtat. Și începe presiune înaltă și va mai bag pe cineva aici în loc de Fati. A rucat Fati, dar degeaba orice. Acum pe final de meci, presiune înaltă peste tot. El ce poate face marea surpriză să facă un egal astăzi. Scoate un punct cu noi și cred că l-a scos. Nu l-a scos. Are șansa. Aulelia, nu. Lovește din nou. Ok. Aurelian, bară, bă, băiatule. Bară, Aurelian. Mai am una. Da, e gata, Messi. E Messi. Nu vrea, băie, să intre mingea. Efectiv, nu vrea. Hai că dăm gol acum. Messi ne aduce victoria. Bine, mă. Bro, n-a vrut să intre mingea. Efectiv. Mai am 20 de milioane. Aș putea să cumpăr o rezervă. Un fundaj bun de 20 de milioane. Mergi cu Real Sociedad, un egal, nu mă supără. Nu mă supără, am spus. Am dat sim. Acunia. Iată-te. Aoleu, cu cine am picat? Deci, bun, hai să vedem. Ăsta, un Messi n-a scăzut, n-a evoluat, n-a nimic. Rosa, nimic. Ăsta, un Aurelian. Atât am de zis. Acuia. Oh, cine? 21 de ani, vezi că-i... Ia să joc eu cu el meciul ăsta. Ia să vedem noi aici. Alfonso Davies, deci atacul făcut așa. Cu Robert Lewandowski, 25 cine, măi? Stai că nu mai știu. A, joc cu 4, wow, și 2 mijlocași. Deci, ar veni așa. Neuer, Alfonso Davies, Upamecano, Pavard, 5, Lucas Hernandez, ăsta cum îl cheamă, Goretzka, Kimmich, Sané, Lewandowski, Niabri oare? Niabri și 5 șeptarul, Coman. Nu, am greșit. Müller-Coman. Müller-Niabri. Primul meci din optim Bayern München. Visul bavarez, visul cel mai prost meci care puteam să pic cu ei. Incredibil ce ne driblează, o să fie un meci greu ăsta. Real Madrid se ia gol de la Liverpool. Atenție aici, mici pericolță, Robert Lewandowski. Nu, vine șutul lui Lewandowski, dar scăpă. Aoleu, să nu știu mingea de ala. Vine Leva din nou, dar recuperează pe el și degajează. Ai. Liverpool este egalată de Real Madrid 1-1. Milan deschide scorul cu Manchester United. Interesant. Sporting cu Zenit. Așa, nimic. Încă ocazie pentru Bayern München, lovitură liberă, pară! Aoleu, Bayern München, periculoasă și rândul nostru. E rândul meu. N-am băgat pe băiatul ăsta nou. Nu cred că n-am dat gol din poziția. Bă, să-mi bat piciorul. Încă ocazie. Messi! Wow! Bă, frate. Ce se deschide scorul cu Dortmund, pauză și băiatul ăla n-a jucat. Dar din nou, de Jong, nu mă uimește Fati. Ia mâinile, stai. Așa. Nu mă uimește deloc Fati. Bun, Lille dă gol cu Salzburg. Real Madrid întoarce scorul.
Pasă scurtă, foarte bine, bine respinsă din nou. E că ne apărăm bine, e important că ne apărăm bine. Stați un pic să șterg chestia aia, De Jong. N-am schimbat efectiv trio-ul din fața aproape, a rămas doar Messi. Și pe final de meci ai presiune înaltă, să încercăm să dăm și noi încă o ocazie, măcar nu vine ocazie. Vine totuși pentru Bayern, încă o viitoare liberă, Bayern din nou, Bayern München. Ai, ne-au ținut Bayernul. Ia să vedem, a trecut 15 minute. 0-0. 4-0 Betis, Real așa. Mergi cu Villarreal. Mergi cu Villarreal, încă un meci care nu mă interesează. Vreau un egal, măcar să o victorie. Nu se întâmplă niciuna nici alta. Bun. Nu știu dacă în Real Madrid ne mai poate lua. Din nou meci cu Bayern. Retur cu Bayern. A fost 0-0 în tur. În poate avem prelungiri. Dacă Bayern nu ne dă gol și nu dau nici avem prelungiri. Și nu vreau prelungiri. Avem atac din primul minutul 19. Fati. Continuă Fati. Centrarea lui Ansu. Messi. Gol. E gol din partea lui Leo Messi. 1-0, 1-0 Messi, wow, ce moment, încă ocazii, trage Fati, e gol, Champions League, ce gol dă Fati, în ce moment, 2-0, Ansu Fati, ce meci face, retur, pasă de gol și un super gol din lovitură liberă, n-au mișcat Bayern, prima repriză, imposibil așa ceva. Și nici încă nu mișcă Bayernul, e bine, e gata, Bayern e eliminat, atacă Bayern prin Lewandowski, cred că ăsta, Robert Lev, nu e Müller, aoleu ce torpilă mi-a dat Müller. Zic eu că e meci ușor, dar nu e, totuși vorbim de Bayern München. Hai să vedem încă ocazie pentru Bayern, Acunia, nu, e gol, 2-2, mamă, dacă mă ce să-i fac. Șansă de 3-2 și nu, l-a oprit pe Leva, mamă, stai că Bayern nu mai mă lasă să ies. Cercăm acolo, bine mă, Aguero le spinge mingea. Bă, la scorul ăsta nu cred că mă duc mai departe. PSG de gol cu Atletico Madrid. Hai băieți, hai. Nu, bine. Hai să vedem, avem pe Getica, nu. Din nou bar. Dă-i mă, bine mă. Avem prelungiri. Ok, schimbăm atunci. Iese ăsta. Și care dăm shooting. Ia să ne shooting-ul. 77, 74, 69, 77. Atunci urcă ăsta. Și avem prelungiri. Am zis eu că ajung la prelungiri. Bayern încă ocazie. Și. Uai, ce Dumnezeu de portar am. E Dumnezeu. Deci Donnarumma, Dumnezeul fotbalului pentru noi azi. Și încă un atac Bayern oare? Nu, avem penaltiuri, cred. Da, avem penaltiuri. Trimis Bayern. Hai, porta. Ai. Rândul meu. Dau pe centru. Bine, bă, de pai. Rândul lui Bayern. Lewandowski, ce bine bate. Și în următor. Messi, cred. E Messi care duratează 2-2. Wow, ce meci. E rândul. Nu știu cine a fost, dar apără portarul. E rândul meu. Dau jos, bine Aguero. Dau jos stânga. Hai să vedem. Bară! E gata, dacă dă gol aici. Pedri. Presiunea pe Pedri. A dat bară, Pedri. Gol. Am dat bară, Pedri. Cine asta? Busquets. Ratează Busquets. Bă, băiatule, ce portar are Bayern în momentul actual. Ne-au bătut Bayern. Nu cred, ne-a bătut Bayern. Bro, ne-a bătut Bayern. Frate, papă, simulezi tot campionat. Nu mai. Revin la final de sezon, ok? N-are rost să stau să vă arăt simulările. Tot vă arăt dacă ajung într-o cupă în ceva, dau sim tot. Revenim. Pa. Ia uitați-vă, băieți, în simulare Bayern Real Madrid. Incredibil așa ceva.
Uitați băieți, a luat cupa, deci nu mai are cum Real Madrid să ne ia. A luat cupa. A luat cupa. E diferență genială. Mai sunt câte etape. Messi fiind goalgetter cu 20 de goluri a dat Messi. Un sezon foarte bun și la top asistul n-am pe nimeni. Chiar m-am uitat chestia asta. Imediat o să avem al doilea tur din semifinal. A câștigat Coștea cu 2-0. 2-0, 3-0, 4-0, 5-0, 6-0. Wow, 4 Messi, bine. Cum pot să jucăm? Bayern a câștigat cu cine? A câștigat cu Chelsea și câștigă din nou. PSG out din Champions League. Fantastic. Da, nu o să-mi vindec jucătorii numai să putem termina finalul de sezon. Meci cu El Spaniol, victorie încă o dată Messi. Hai să vedem până acum câte goluri a dat total Messi. A dat 33 de goluri. Fantastic sezon pentru el. Meci cu Levante. De Jong marchează din nou. De Jong a marcat destul de mult, aproape fiecare simulare. Mi-a marcat De Jong. Un bun jucător, meci cu Getafe, penultimele 2 meciuri, după vine cupa, unde care o să jucăm. Victorie. Da, deci la Messi n-ai ce să-i faci, ok. Ultimul meci o fi ăsta? Nu, următorul ultimul meci. Hai să vedem ultimul meci. Egal, egalează Betis. Încă un gol Messi. Am fost și egalează 24 de goluri Messi. Mamă, ce sezon am Messi. Bayern bate pe Real Madrid. Bă, ce sezon am. Deci n-am ce să le fac, mă, frate, mă. Ultimul meci s-a simulat. Să vedem victorie de ultimul meci. Messi încă un gol. Deci Messi, la momentul actual, a dat 25 de goluri în campionat. Bă, frate, bă. Bayern câștigă la penaltiuri. Bă, băiatule, chiar e finalistă. Cupa e finala cu Real Madrid, care o să jucăm. I-am dat drum. Minutul 1, prima ocazie. Leo, îl face pe Tibo. Leo 1-0, finala cupei. Măcar să luăm 2 cupe, campionatul și cupa. Dacă Champions League n-a fost să fie. Fii atent, Benzema, mamă, ce gol a dat Benzema. Ce se face? Va fi un meci tare asta. În simulare, în campionat a putut 1-0, parcă a dat cu Ferran Torres atunci. Nu știu ce meci a făcut Ferran atunci, genial, cred. Meciul carierei al lui Ferran, sare mingea Benzema, pasează Real Madrid, fantastic, dar neapărat genial. Următorul sezon va fi interesant ce transfer o să facem. Fati! Încă un gol, bă, băiatule, Fati! În meciurile decisive, uneori e bestie meciurile decisive, Fati. Iarăși, a dat gol cu Bayern în Champions League la 2-0. Acum dă 2-1 în Supercupa, în Cupa Spaniei, cu un Euroshoot, frate, din lovitură liberă. Exact de aceeași poziție a marcat și cu Bayern. Nu, cu Bayern a marcat din mai un colț. Atenție, aici are ocazie și Epi, nu știu cine e băiatul. Valverde, deci mamă cât l-aș cumpăra pe Valverde de la Real, dar la Barça, dar n-am voie să cumpăr de la rival. Asta am spus de la început, n-am voie să cumpăr de la rival. Iar că, na, nu se aștepta nimeni să mă scot din Champions League. Oh, vine șutul! Dar apă Donnarumma și o să vedem imediat evoluări, involuări. Să stai că nu mai pot să văd după meci, este super. Hai că am gândit-o și eu. Atenție aici, Dembele, poate marca și el pe final. Marchează și Dembele. Victoria astăzi, clar, nu mai băgăm pe nimeni. Așteptăm să luăm încă un trofeu 3-1 cu Real Madrid, pe Real Madrid din pe Bayern. Deci, efectiv și în joc și în realitate, Bayern bate Real Madrid, bate Barcelona, încă o cupă. Da, acum hai să vedem finala, Manchester, Bayern câștiga penalti. Deci n-ai ce să faci la Bayern, a fost sezonul lor. Vă arăt cine a câștigat balonul de aur și le vin. Bun, și a revenit. Aici arată, da, Bayern a câștigat-o în acest moment. Și da, cel mai bun a fost Lev. Mă vrea Real Madrid, mă vrea Bayern, mă vrea Dortmund. Nu, frate, rămâne la Barcelona. Și bun. 24 de minute, e un episod destul lung. Hai să vedem. Deci avem momentul actual. La momentul actual avem tot 24 de minute. A venit un jucător. Roger Gomez Pico. Mamă, ce potențial are. Ok, aici avem niște oferte. Vedem în episodul viitor. Hai să vedem cum mai stă cu potențialurile. Peri mai are. Asta mai are. Ia să vedem. Cine începe să scade? Scade Agüero. Mamă, bă, frate, ce scăzut ăștia. Da.
Messi a scăzut plus minus 2, a avut un sezon bun de aia. De Jong a urcat, bă, echipa nu arată per total rău. Vedem sezonul viitor.